Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. A venit în sfârșit Nokia 3310 5G. Glumeam. Revenind la ceea ce facem noi aproape în fiecare zi aici la cel.ro, e bine, în sfârșit a venit Galaxy S10 Plus. Pe vine este și Galaxy S10 normal sau Galaxy S10, fratele din mijloc și bineînțeles fratele mai mic Galaxy S10e. Dar până ajung acestea două la noi, hai să vedem ce găsim în cutia de la S10 Plus, cum se prezintă ambalajul, cum se prezintă Samsung cu noul model S10 și bineînțeles ne vom juca pe el și îl vom tortura un pic, pentru că bineînțeles este un telefon premium care se apropie încet încet de prețul lui Apple. Dar hai să nu mai stăm degeaba și să deschidem cutia. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Ei bine, hai să aruncăm o mică privire și asupra ambalajului. De data aceasta avem un S10 aici și Plus scris cu... Ei bine, are o tentă așa sidefie, pare că ar fi sidef și lucește cumva în lumină, sper să se vadă și pe cameră. Bun, hai să ne uităm să vedem ce scrie și pe spatele cutiei. Modelul pe care eu îl am aici este de 128 de GB și 8 GB RAM. De asemenea, avem toate lucrurile premium pe care le putem găsi pe un dispozitiv, și anume senzor ultrasonic pentru amprentă, cameră cu F variabil, IP68 rezistență la praf și la apă. Spre deosebire de alte telefoane de la Samsung, cutia aceasta pare puțin de tot mai slăbuță. Practic, ambalajul nu este extraordinar și vom vedea acum și experiența de unboxing. Așadar, hai să dăm capacul la o parte. Aici avem un plic care e destul de încăpățânat și se scoate foarte greu. Hai să vedem ce avem în acest plic. Avem cheița pentru SIM. Ca o mică mențiune, modelul acesta se găsește cu 12 GB RAM, 1 TB spațiu de stocare intern și cardul suportă până la 512 GB. Așadar ai 1 TB pe telefon. Nici calculatorul meu de acasă nu are atâta RAM și spațiu de stocare. Ok, aici găsim ghidul de pornire rapidă și alte prostii de genul acesta. Aici avem doar aer. Hai să dăm telefonul la o parte și ne vom uita la el imediat. În cutia acestuia găsim alimentatorul pentru priză de 5V 2A, care bineînțeles are și suport pentru fast charge. Este destul de mic, este foarte compact. În cutie mai găsim și un adaptor de la USB-C la USB-A, care va veni foarte util în momentul în care vrei să transferi date pe un stick sau să conectezi alte dispozitive prin portul USB tip C. În această cutiuță avem cablul de alimentare și mai avem ceva. Ce mai avem aici? În cazul în care ai periferice care se conectează pe micro USB, aici e un adaptor de la micro USB la USB tip C. Sau în cazul în care vrei să folosești cablul tău preferat aftermarket roșu cu mufe de aluminiu și așa mai departe, e bine, poți să folosești și cablul vechi, deoarece ai un adaptor de la micro USB la USB tip C. Foarte interesant. Aici avem cablul de alimentare. Hai să vedem și această pereche de căști, ce sunt branduite AKG. Foarte interesant ambalate și calitatea cablului este foarte bună. De asemenea, firul este învelit în material textil, iar în mijlocul acestora mai găsim și dopuri de schimb pentru căști. Țin să menționez o chestie. Aceste două accesorii sunt puțin diferite față de cele de la Note 9. Acelea aveau un material lucios
și păreau puțin mai grele. Acestea sunt făcute dintr-un plastic mat și sunt ceva mai ușoare. În final, haideți să ne uităm și la telefon. Avem un telefon foarte elegant, un telefon premium, ce urmează liniile de design ale lui Samsung, adică ecranul curbat ușor peste muchia din stânga și din dreapta. Pe partea din spate avem cele 3 camere și cu blițul și senzorii, iar în rest este efectiv un sandwich de plastic. Este destul de ușurel, puțin mai lat decât Galaxy Note 8, puțin mai îngust decât Galaxy Note 9 și ca înălțime se află undeva între, să spun, S9 și Note 8. La prima vedere, telefonul acesta se prezintă foarte bine, este un dispozitiv premium cu un look foarte elegant, mi se pare un look business, se simte foarte bine în mână, este foarte ușor de utilizat cu o singură mână, iar cu noul update al celor de la Samsung la Pi și bineînțeles se numește One UI. One UI, de ce? Pentru că îl poți folosi cu o singură mână și vom vedea imediat ce înseamnă această interfață nouă proprietară Samsung. În partea din stânga avem butonul de Bixby care se zvonește că ai putea să-l remapezi și vom vedea imediat dacă este posibil acest lucru sau nu. Cele două butoane de volum, aici mai avem o bandă pentru antena GSM și pe partea dreaptă avem butonul de power. Personal țin să menționez că mi se pare un pic cam sus butonul de power. În momentul în care iei telefonul și vrei să-l butonezi, vrei să-l blochezi, degetul tău se duce automat în zona aceasta. Cumva este cam sus, aici va trebui să te întinzi un pic. Pe partea din față avem ecranul 2K, îl vom vedea imediat ce vom porni telefonul și îl vom seta. Grila difuzorului, care este folosită și pe post de difuzor pentru muzică și bineînțeles cele două camere, deoarece poți avea efectul acela de bokeh atunci când vrei să faci un selfie. În partea de jos avem o mufă jack și din punctul meu de vedere Samsung are 10 puncte că în 2019 a păstrat mufa jack și nu s-a luat după marele trend și l-a scos. Avem mufa de alimentare și transfer date USB tip C, grila difuzorului și o gaură pentru microfonul principal. În partea de sus avem sertarul pentru SIM-uri și card, bineînțeles, și microfonul secundar. Și dacă tot vorbim aici, hai să ne uităm să vedem ce fel de sertar avem. Avem un slot hibrid cu o garnitură de cauciuc pentru că ar fi păcat să intre apa în noul tău S10 Plus. M-aș fi așteptat să fie un sertar de aluminiu, dar acesta este un detaliu. Bineînțeles, sertarul acesta îl folosești de câteva ori în viața telefonului, în momentul în care scoți telefonul din cutie și să-ți bagi SIM-ul și în momentul în care ți se magnetizează SIM-ul și vrei să-l schimbi. Ei bine, acestea fiind spuse, haideți să pornim telefonul, să-l setăm și bineînțeles să vedem cum se comportă noul Samsung Galaxy S10 Plus. Am terminat de făcut setup-ul la acest telefon și ei bine, am rămas impresionat de cum se mișcă. Tot ce n-am înțeles exact este de ce se încinge telefonul în timpul setup-ului. Adică, da, am mai văzut destul de multe telefoane care s-au încins, însă acesta, zici că a luat o razna, s-a dus în putere maximă. Hai să deblocăm telefonul și să vorbim prima oară de display. De data aceasta avem un dinamic AMOLED, bineînțeles cu 16 milioane de culori, 6,4 inch în diagonală și un aspect 19:9. De asemenea, avem o densitate de 522 de pixeli per inch. Panoul este protejat cu o sticlă Gorilla Glass 6, are capabilități HDR10 Plus și bineînțeles un Always On display, deoarece avem AMOLED. Rezoluția acestuia este de 1440 de pixeli pe 3040 de pixeli. Hai să vorbim puțin și despre senzorul de sub ecran. Este un senzor ultrasonic și este undeva în zona aceasta. Sincer, eu personal nu pot să mă obișnuiesc, că aș fi preferat senzorul ori aici pe lateral, ori aici pe spate. Însă, na, este la atitudinea fiecăruia. Este un senzor destul de rapid, nu este mai rapid decât cele clasice de pe spatele telefonului, însă este seamless, cum spun americanii.
adică nu are niciun cusur, merge fără absolut nicio problemă și recunoaște amprentele în majoritatea timpului. Însă, cei de la Samsung au spus că acest senzor nu funcționează în cazul în care ai o folie de sticlă pe ecran. De aceea, acest model vine cu o folie de plastic preaplicată și, sincer, mi se pare interesant. Cred că e singurul model de la Samsung pe care l-am văzut cu o folie de orice fel de folie sau orice fel de accesoriu de genul acesta în pachet. Poate Galaxy S11 o să aibă și o husă, cine știe. Putem debloca telefonul inclusiv cu fața, deoarece are recunoaștere facială, însă nu are senzori, cum avea modelul anterior, sau mai bine spus cum aveau modelele anterioare. Nu avem scanner de retină și, bineînțeles, orice alt senzor pentru recunoaștere facială. În schimb, cele două camere deblochează telefonul destul de repede, aproape instant. Gata. Mă uit la el și gata. De asemenea, avem și funcția aceea de lift to wake. În momentul în care lași telefonul jos și l-ai ridicat, ecranul se aprinde. Mai greu, dar se aprinde. Și, mă rog, dacă l-ai băgat în buzunar, să îl bagi în buzunar, ești pe stradă, vrei să te uiți la telefon, scoți telefonul din buzunar și bam, s-a deschis exact cu fața ta. N-a trebuit să apeși amprenta. Că am vorbit despre ecran și senzorul de amprentă, hai să vorbim și despre aceste două găurele din partea de sus, sau mai bine spus două camere. Decizia lui Samsung, hai să intrăm undeva unde e un ecran alb, să se vadă mai clar. Decizia lui Samsung de a pune cele două camere în colțul de sus, e bine, a fost una destul de îndrăzneață. Odată ce zvonul a ieșit pe piață, Huawei-ul și multe alte firme au început să tot scoată modele cu o cameră în stânga, o cameră în dreapta și așa mai departe. Sincer să fiu, prima ta reacție este că atunci când te uiți la telefon și vrei să vezi nivelul bateriei, să te uiți în colțul din dreapta sus. Dar ce să vezi, la Samsung S10 vei vedea acele două camere și trebuie să-ți miști privirea un pic mai în stânga. Nu este deranjant și, ei bine, nu mi se pare absolut nimic neînregulă. De asemenea, ceasul este și el în partea stângă și celelalte notificări. Și pentru că tot vorbeam de notificări, ia să blocăm puțin ecranul. Ei spun că acest One UI este făcut pentru o singură mână. Așadar am să-mi țin o singură mână pe telefon și voi încerca să manipulez telefonul. În momentul în care sunt pe lock screen și am notificări, aici, în partea de sus a camerei, practic e o luminiță care se duce de jur împrejurul ei să mă alerteze că nu s-a deblocat telefonul. De asemenea, aici sunt notificările, nu mai sunt așa pe dungi cum erau la modelele de dinainte. În momentul în care apeși pe aceste notificări, se deschide perdeaua, să-i spunem așa, sau mai bine spus status barul de sus în jos, și pot să văd că am instalat PUBG Mobile, Sync and Backup Your Stuff, nu mă interesează, Unlock Your Smart, nu și Samsung Account și așa mai departe. Hai să deblocăm telefonul și să-l manipulăm, ca să spunem așa. Dar, înainte de a ne uita în setări și la celelalte elemente din interfață, hai să ne uităm puțin la home screen. Putem vedea că s-au schimbat iconițele, sunt mai mari și, nu știu, au luat o linie de design nu foarte înțeleaptă, sau mai bine spus, telefonul arată extraordinar de bine, este un telefon premium, este un telefon business și în momentul în care te uiți la iconițele acestea ai impresia că este un telefon de jucărie. Totuși, are o interfață foarte prietenoasă și destul de ușor de folosit, ceea ce e de apreciat. Plus că poți să schimbi iconițele cu teme din magazinul lor. În momentul în care ți-ai apăsat pe ecran, ai posibilitatea de a activa sau de a dezactiva acest Bixby Home, care are o grămadă de informații. Hai să-l dezactivăm și să scăpăm de el, deoarece mie personal nu-mi place. Însă, mai țineți minte că mai devreme am spus că Samsung au adăugat posibilitatea de a remapa butonul de Bixby. Ei bine, nu se remapează, dar poți să adaugi o aplicație sau să pui să facă ce vrei tu. În cazul meu am deschis Spotify. Ca să faci acest lucru, intri în setări, cauți Bixby Key. În momentul ce ai selectat Bixby Key, ai așa, single press to open Bixby și use double press pentru altă acțiune. Sau invers, double press to open Bixby și use single press. În momentul în care activez acest lucru, pot să selectez o aplicație sau o comandă.
orice alt fel de comandă. Poți să adaugi tu Quick Commands, Productivity, Daily Routine, Lifestyle și așa mai departe. Însă eu personal l-aș folosi cu o aplicație și poți să alegi absolut ce aplicație vrei tu din telefon. Sincer, Samsung Note mi se pare interesant. De ce? Pentru că ești, hei, ai ceva foarte interesant spus, dar stai puțin să notezi imediat. Ai apăsat butonul și bam, gata. Hai să ne uităm și în bara de sus, sau mai bine spus în meniul de setări rapide. La un singur swipe de sus în jos avem Quick Settings-urile obișnuite și în momentul în care dau încă un swipe în jos îmi apare ceasul și toate setările sunt cumva mutate în partea de jos pentru a fi utilizate cu o singură mână. Practic le-au mutat de sus jos și au pus această băruță pentru luminozitate undeva unde poți ajunge doar cu degetul mare. De asemenea, le poți schimba și le poți reorganiza, ceea ce mi se pare interesant. Hai să vedem și meniul de setări. Ca o mică paranteză, în momentul în care dai un swipe de sus în jos în această zonă, îți ia gestul, nu se panichează ca alte telefoane atunci când vrei să dai de pe notch de sus în jos și nu-ți ia mișcare. Așadar, hai să dăm un swipe, mergem în setări. Din nou, meniul de setări a fost puțin schimbat, așa este standard, dar în momentul în care vrei să dai scroll, se duce până în partea de sus a ecranului și practic nu mai este folosibil doar cu o singură mână, decât dacă dai în jos și vrei să te duci aici la connection, să spunem. În rest, mari schimbări nu sunt. Există o aplicație similară cu cea de pe Apple, cu timpul petrecut pe telefon, însă pe Samsung se numește Digital Wellbeing. Și dacă mergem aici, îmi spune că am butonat telefonul timp de o oră și 3 minute și am folosit AnTuTu Benchmark, Camera, Google Play Store, Others și așa mai departe. Ok, mai avem Device Care. Device Care este un fel de Smart Doctor sau centrul acela de pe Xiaomi sau Huawei, în care văd detalii despre baterie, storage, memorie, securitate și așa mai departe. Avem și un buton pentru Optimize Now, Biometrics and Security. La Biometrics and Security, bineînțeles, avem două opțiuni, senzorul de amprentă și deblocarea facială, ce sunt foarte ușor de setat și, sincer să fiu, deblocarea facială mi se pare mai rapidă decât deblocarea cu amprentă. În ceea ce privește setările, mari diferențe nu sunt și, practic, toată funcționalitatea acestui telefon este dată de interfața aceasta și de aplicațiile de la Samsung, cum ar fi Samsung Notes. Mai avem de asemenea un Game Launcher în momentul în care instalăm jocuri. Poate apărea aici, dacă nu apare poți să-l adaugi manual. Haideți să vorbim puțin și despre performanța acestui telefon. Și da, știu că am zis că îl folosesc cu o singură mână, dar nu pot să mă abțin. Avem un procesor Exynos 9820 octa-core pe 8 mm, pardon, 8 nanometri. Dacă ar fi fost pe 8 mm, probabil ar fi fost cam atâta procesorul sau ceva de genul acesta, nu, glumesc. Asta este versiunea pentru noi. Versiunea pentru America va avea Snapdragon 855. Așadar, hai să deschidem AnTuTu Benchmark. 327.539 de puncte este scorul în AnTuTu. Haideți să ne uităm și în Geekbench 4. Mergem aici, mergem în History. 4380 de puncte în single core și 9807 puncte în multicore. Practic este un fel de mini bestie, ca să spunem așa. Nici nu știu ce ai putea să faci cu atât de multă putere de procesare pe un telefon. În momentul în care l-ai conecta în acel dock și l-ai pune în DeX mode sau în desktop mode, conectat la un ecran cu o tastatură și un mouse și așa mai departe, da, atunci să spunem că ai avea nevoie de atâta putere de procesare, dar ca să te uiți pe Facebook și să te joci puțin, nu mi se pare un pic overkill acest telefon. Însă, cine știe ce alte utilități vor apărea în lunile ce urmează și vor folosi aceste performanțe la maximum. Să nu uităm, în partea din dreapta poate fi activată sau dezactivată și această opțiune cu Apps Edge. Și mai am Quick Tools, pot să le setez, să pun vremea, să pun contacte, să pun task-uri și așa mai departe. Poate fi personalizată.
Și motivul pentru care am spus că toată funcționalitatea acestui telefon este dată de Samsung este pentru că au dezvoltat aplicațiile acelea proprietare. Dacă nu, ai fi avut pur și simplu un telefon foarte performant cu o interfață stock. Nu sunt fan de interfața Samsung, în schimb mi se pare una dintre interfețele foarte bine optimizate și puse la punct. Chiar dacă nu este extraordinar de arătoasă, din punctul meu de vedere este destul de funcțională. Desigur, este loc de îmbunătățiri și abia aștept să văd ce o să facă Samsung cu următoarele versiuni în ceea ce privește această interfață. De asemenea, avem activat și modul pentru gesturi, un swipe de jos în sus, de pe mijloc avem Home, un swipe lung activează Google sau pot să dezactivez să nu mai fie Google. Un swipe de aici din stânga este back-ul și din dreapta sunt aplicațiile recente. De asemenea, cele două funcții din stânga și din dreapta pot fi inversate și fiecare poate să-și seteze telefonul exact cum dorește. E bine, am vorbit despre sistem, am vorbit și despre noua interfață de la Samsung. Hai să vorbim puțin și despre camere. Și dacă toți suntem pe față, hai să vorbim despre camera de pe față. Avem așa, 8 megapixeli, f1.9, una dintre camere, și cea de-a doua cameră este de 8 megapixeli f2.2. Camera este capabilă să filmeze 2160p la 30 de cadre pe secundă. Acum, hai să vorbim puțin și despre cele de pe spate. Avem o cameră de 16 megapixeli f2.2 ce are o lentilă ultra-wide. Mai avem o cameră de 12 megapixeli f2.4 ce are o lentilă telefoto și adaugă un zoom optic de 2x. De asemenea, această cameră are suport pentru autofocus și, bineînțeles, stabilizare optică. Și în final avem și starul acestui telefon, camera de 12 megapixeli cu f variabil, adică 1.5 sau 2.4. De asemenea, aici avem stabilizare optică și dual pixel PDAF. Și să nu uităm, aici este senzorul pentru oxigen, stres și găsim aplicația în Samsung Health și putem să vedem ce heart rate avem. Eu l-am măsurat mai devreme, hai să vedem ce măsurăm acum. Avem 98 de bătăi pe minut. Ce fac eu acum? Stau jos. Ei bine, haideți să ne uităm și la interfața acestei aplicații de cameră. După cum puteți observa, avem o grămadă de butoane și o grămadă de opțiuni, dar hai să le luăm pe rând. Mergem mai întâi în modul foto, modul obișnuit. Aici avem butonul pentru camera de selfie, însă putem da un swipe în sus și putem face un selfie cu o mână. Gata. Îmi place cum se duce de aici, din jurul împrejurul camerei. Ia mai facem o dată. Are timer acolo. Foarte interesantă opțiunea. În partea de sus avem Bixby Vision. Bixby Vision, care este un fel de Google Lens, care este un fel de lasă-mă în pace, pentru că, mă rog, trebuie să accepti foarte multe chestii, să le dai măsura de la pantofi, să le spui numărul de telefon, unde stai și, bineînțeles, să le dai acces către sufletul tău. Aici avem emoji-uri cu realitate augmentată. Ia să vedem ce emoji-uri cu realitate augmentată avem. Avem un dinozaur. Salut! Sunt un dinozaur! Ok, nu, deja e o leneș. Ăsta nu știu ce e. Și sunt o vrăbiuță. Mai avem butonul de setări, butonul pentru flash, butonul pentru timer, butonul pentru aspect. Și putem să-i dăm pe full, doar că o să mai scadă puțin din rezoluție. Dar de preferat ar fi lăsat pe 3x4, deoarece ăsta ar fi standardul fotografiilor. Și bineînțeles mai avem alte filtre și bineînțeles modul beauty, care din fericire este off. Și off o să rămână pentru totdeauna pe telefonul meu dacă aș avea un Galaxy E10, dar nu am un Galaxy E10. Bun, hai să ne uităm să vedem în setări ce opțiuni avem pentru cameră. Avem așa, optimizarea scenei, shot suggestions. Practic îți sugerează cum să faci fotografia respectivă. Mai avem flow detection, în momentul în care imaginea este blurată sau cineva a clipit și așa mai departe.
Mai avem opțiunea de Motion Photos, în care fac o poză și timp de o secundă sau 2 secunde imaginea prinde mișcare. Hai să vedem rezoluția maximă, deși am menționat-o mai devreme, 4K 60, însă la 4K 60 nu funcționează tracking autofocus, efectele video și, bineînțeles, nu funcționează nici stabilizarea video. Hai să vedem și pe camera de pe față. Rezoluția maximă este 3840 pe 2160. De asemenea, mai avem și opțiuni pentru HDR, care este dat pe auto, sau mai bine spus, este opțiunea Apply When Needed. Putem observa aici, în partea de jos, sunt niște iconițe. Este o iconiță de la stânga la dreapta cu 3 pomișori, la mijloc este o iconiță cu 2 pomișori și în dreapta de tot este o iconiță cu un pomișor. Ce înseamnă acest lucru? În momentul în care apăs pe cea cu 3 pomișori, folosește lentila ultra-wide și mărește câmpul vizual. Aceasta este lentila obișnuită cu unghi normal și un singur pomișor este lentila cu zoom, sau mai bine spus lentila telefoto. Aici, în dreapta de tot, avem un buton pentru optimizarea scenei. Și ia să vedem. Dacă îl îndrept spre pantalonii mei, a recunoscut un articol vestimentar. Ia, facem o poză și facem o poză și fără. Ia să vedem dacă există diferențe. Parcă cea optimizată are contrastul diferit, dar în rest nivelul de detalii este exact același. Practic, blugii mei par mai negri în poza optimizată decât în poza neoptimizată. Hai să vedem și ce alte opțiuni mai avem pe aici. Avem Live Focus, care de asemenea are mai multe setări, cum ar fi blur obișnuit în partea din spate. Stai să-mi dau piciorul la o parte. Blur circular, unde se poate observa, după ce se procesează imaginea, că practic îți dă senzația că ai făcut poza și te-ai rotit odată cu camera, și în momentul în care te-ai rotit odată cu camera îți dă senzația de spin. Ce mai avem? Blur radial și, bineînțeles, color point. Ia să vedem color point. Facem poză la mână cu color point. Practic îmi aplică o vinietă și pare cumva mai misterioasă poza, să spunem așa. Și ajungem în modul Pro, modul meu preferat, și o să vă arăt imediat de ce are modul meu preferat. Bine, am mai multe puncte de focus, în primul rând. În al doilea rând, am opțiuni pentru selectarea metering-ului, și anume am Spot, Matrix și, bineînțeles, Center Weight. Ce îmi place foarte mult de tot este faptul că există această opțiune pe un dispozitiv mobil. De asemenea, avem și autofocusul, care poate fi selectat în centru sau, bineînțeles, multi-autofocus. Alte moduri mai sunt temperatura de culoare, tenta de culoare, contrastul, saturația, highlight-urile și, bineînțeles, umbrele. Hai să le dăm reset să nu le lăsăm aiurea. Balansul de alb, care poate fi selectat în grade de Kelvin. Mi se pare foarte interesant pentru că nu am doar 4 preseturi și în momentul în care nu am doar 4 preseturi pot să mă joc absolut cum vreau eu. De asemenea, mai avem și compensația expunerii și, din punctul meu de vedere, sunt fericit cu aceste setări din cameră. Mai avem modul panorama și, bineînțeles, modul mâncare. Hai să mergem și în modul video. În modul video avem Super Steady On și în modul Super Steady On este exact ca și cum ai avea un gimbal în mână. Avem opțiuni pentru aspect și, bineînțeles, opțiuni pentru flash, auto on sau off. Ultimele două moduri sunt Super Slow Motion și Slow Motion. Ultimul mod este Hyperlapse și în momentul în care faci Hyperlapse, cele 4 secunde par ca o secundă, sau mai bine spus,
ai impresia că se mișcă foarte repede. Acțiunea este ca un fel de video dat pe repede înainte. E bine, am pornit și PUBG și bineînțeles setările au fost selectate automat pe High, însă dacă mergem aici în setări, mai avem o opțiune cu HDR și Ultra și de asemenea mai avem Anti-Aliasing, dar l-am dat momentan pe Disable. Așadar totul este dat pe Ultra, mai bine spus pe High, deoarece acea opțiune spune că va fi valabilă în curând. Așa că dăm Start și așteptăm pe cineva, sau mai bine spus așteptăm serverul. Tot ce pot să spun este că jocul se mișcă impecabil. Nu am absolut nicio sacadare, niciun lag și practic nici măcar telefonul nu se încinge foarte tare, e puțin călduț. Așadar hai să mergem în aici. Ce vreau să spun e hai să mergem în casă. Găsim și noi un pistol? Nu? Niciuna nici alta. Au luat hoții ăștia tot. Și că sunt cu echipierii mei. Bă, nimic n-au lăsat. Ce oameni, bă. Dar, în ceea ce privește gaming-ul, e bine, îmi place. Îmi place că pot să mă joc. Aoleu. Îmi place că pot să mă joc liniștit și să am o experiență foarte plăcută. Ce-i drept, mi se pare puțin ciudată această cameră în zona aceasta, dar nu mă deranjează foarte tare. Unul dintre coechipierii mei a murit. Iarăși au găsit arme, au luat tot de pe jos și mie nu mi-au lăsat nimic. Bă, un pistol nu mi-au lăsat și mie. Mi-au lăsat cam clip. Și absolut nimic altceva. Dar îmi place foarte mult cum se mișcă și dacă toate telefoanele s-ar mișca așa fără lag și la rezoluție maximă, sau mai bine spus nivel de detaliu maximum, ce bine ar fi, ai avea o experiență foarte plăcută pe aproximativ orice device. Însă probabil va trebui să mai așteptăm vreo jumătate de an până apar noile modele de telefoane mid-range care, după cum am observat și în cazul lui 710, care se mișcă foarte bine, și probabil vom vedea și optimizări mai bune pe partea de sistem. Cu siguranță vom vedea telefoane care vor avea performanțe mult mai bune față de ceea ce am avut până acum. Pe partea de fotografie, din nou, stăm foarte bine și desigur, fiind un device premium, avem culori bune, contraste foarte bune și, bineînțeles, chiar și în condiții de luminozitate slabă, camera face față cu brio. Ca o adiție în plus față de Galaxy S9 Plus, avem și acea lentilă ultra-wide și, bineînțeles, îți dă o senzație foarte frumoasă în momentul în care vrei să faci o fotografie sau, mai bine spus, vrei să faci un cadru cu un peisaj și, bineînțeles, poți să folosești camera ultra-wide și încape absolut tot ce ai tu nevoie în cadru. Îți pare foarte interesant și în momentul în care vrei să dai zoom, cumva telefonul emulează ideea de zoom optic. Practic dai de pe ultra-wide pe camera normală și, bineînțeles, pe camera tele și îți emulează acel efect de zoom. Totuși trebuie să ții cont, acea cameră ultra-wide nu are autofocus, așadar va trebui să te obișnuiești cu distanța focală și să încadrezi în funcție de telefonul mobil. Ei bine, a venit și vremea concluziilor și o să pălăvrăgim puțin despre acest S10 Plus. Prima întrebare, sau mai bine spus primul lucru pe care l-ar pune oricine sub semnul de întrebării. Merită să faci upgrade de la S9 Plus la S10 Plus? Ei bine, dacă te dau banii afară din casă, da, poți să faci upgrade. Pe partea cealaltă, în ceea ce privește performanța sau în ceea ce privește hardware-ul, ei bine, este o îmbunătățire. Procesorul acesta este puternic, este foarte potent și din punct de vedere al jocurilor, din punct de vedere al multitasking-ului și așa mai departe, ei bine, nu te va dezamăgi. Însă, întrebarea e, ai sau n-ai nevoie de această putere în plus? Dacă da, ei bine, atunci mergi și fă un upgrade. S9 Plus nu avea 1 tera spațiu de stocare memorie internă. Ei bine, la S10 Plus avem și o variantă cu 12 GB RAM și 1 tera spațiu de stocare, cea pe care am menționat-o mai devreme, însă, din nou, aș vrea să văd o persoană care a reușit să ocupe acel 1 TB spațiu de stocare și un card de memorie cu o capacitate de până la 512 GB. Pe partea de baterie, ei bine, pe partea aceasta avem un upgrade
Aici avem 4100 de mAh și, sincer să fiu, este o baterie destul de măricică, spre deosebire de alte flagship-uri care vin ori cu 3000, ori cu 3500, probabil 3600. E bine, acesta are foarte multă putere. Și ce îmi place cel mai mult este că au adoptat și ei, nu este neapărat tehnologia, ci mai degrabă funcționalitatea pe care au pus-o cei de la Huawei în Mate 20 Pro. Și anume, dacă ai un telefon cu încărcare wireless, trebuie să activezi din setări. Din fericire este pus foarte la îndemână în meniul de Quick Settings. L-ai activat și pui un telefon pe partea din spate și faci power share și se încarcă telefonul wireless sau alt dispozitiv wireless. Mi se pare destul de interesant, sincer să fiu, în condițiile în care ai un tovarăș care nu mai are baterie și ia dă-bă și mie puțină baterie, ai pus telefonul acolo, l-ai lăsat 5 minute și i-ai dat și lui baterie să asculte muzică până când ajunge acasă. Mi se pare un lucru foarte interesant, însă aș vrea să văd pe mai multe telefoane flagship această opțiune. Un alt lucru pe care îl ador la Samsung și nu sunt fanboy Samsung este faptul că au păstrat mufa jack. Personal sunt o persoană care ascultă muzică, este nebunită după muzică și în momentul în care mi-a luat mufa jack de la telefon mi-am pierdut absolut orice interes față de acel telefon. Pentru persoanele care vor în continuare să se bucure de o calitate audio bună și o calitate audio premium, ei bine, ar fi o alegere foarte bună. De ce? Pentru că acest telefon are și un semnal foarte bun în ceea ce privește ascultarea muzicii. Așadar, audiofilii vor fi și ei încântați de acest dispozitiv. Desigur, îți trebuie și o pereche de căști premium. Nu spun că cea din pachet este rea, este foarte bună, însă vor fi anumiți cârcotași ca mine și ca alții care vor vrea un pic mai mult în ceea ce privește calitatea audio. Pe partea audio integrată avem două difuzoare stereo, se aud clar, se aud puternic, se aud foarte tare, le lipsește puțin basul, dar nu mă deranjează absolut deloc. Din punctul meu de vedere, din nou, sunt pe locul 2 după iPhone. De ce? Pentru că iPhone-ul are un pic mai mult bas. Însă, dacă ar fi să le judec pe aceste două telefoane din punct de vedere al calității audio, mi se par extraordinare pentru un telefon mobil. Pe locul 3 ar fi LG G7 cu acel difuzor Boombox și după LG G7 ar fi HTC U12 Plus. Pe partea de ecran stăm foarte bine, avem un display foarte luminos, un display contrastant și bineînțeles suprasaturat, pentru că așa le plac celor de la Samsung să își calibreze ecranele. Dar pentru cei ce iubesc o astfel de culoare, recomand acest display deoarece este clar, este sharp, crisp și bineînțeles absolut orice fel de imagine și conținut va arăta bine. De asemenea este și HDR10 compatibil, așadar mult spor la vizionat filme și conținut HDR10. Pe partea cealaltă există oameni cărora nu le plac display-ul ăsta și vor ceva mai rece, cu culori mai reci. Ei bine, există posibilitatea ca în setări să-ți poți configura exact tonul de culoare după gusturile tale. Pe partea de senzori biometrici, ei bine, aici de data aceasta nu mai avem scanner de iris. De ce? Pentru că nu au avut efectiv cum să-l înghesuie în zona aceea și da, au trebuit să renunțe. Dar senzorul pentru oxigen și senzorul pentru tensiune și bineînțeles ritmul cardiac a rămas acolo, însă ar fi foarte indicat să nu te iei întotdeauna după acei senzori și în momentul în care simți că se întâmplă ceva, nu te baza pe telefon, ci du-te la un doctor. Același lucru spun și cei de la Samsung, cei de la LG și cei de la Apple și, bineînțeles, toată lumea, sau mai bine spus, toți producătorii care au astfel de senzori incorporați în device-urile lor. De ce? Pentru că nu sunt făcute să fie efectiv un înlocuitor medical. Per total, trag linie și spun aici că Samsung a făcut o treabă foarte bună cu noul Galaxy S10. Din punctul meu de vedere, cred că s-au grăbit un picuț cam mult și puteau să mai aștepte nițel. De ce? Pe partea de design se asemănă foarte mult cu modelele mai vechi, adică aceeași curbură pe partea de ecran, aceeași curbură și pe spate în zona muchiei, un design puțin mai pătrățos. În schimb,
sunt foarte coerenți în ceea ce înseamnă liniile de design și îmi place acest lucru. Mulți iubesc acest lucru, alții vor inovații și așa mai departe. Dar din nou ține vorba de gust. Cam acesta ar fi de spus despre noul Samsung Galaxy S10 Plus. Vom aștepta în continuare și S10e și bineînțeles S10-le normal, care nu va avea două camere pe față. În caz că sunteți curioși, mai spun încă o dată, modelul pe care l-am eu se învârte în jurul sumei de 4800 de lei și bineînțeles cu cât crești în specificații RAM și memorie internă, prețul poate să ajungă și până la 7800 de lei. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Galaxy S10 Plus. Până data viitoare, nu uita să-mi lași părerea ta în comentarii despre acest dispozitiv și întrebarea mea pentru tine este: l-ai cumpăra sau nu l-ai cumpăra? Ai bani sau n-ai bani? Și bineînțeles, lasă-mi impresia despre ceea ce crezi tu că se întâmplă cu Samsung în ultima vreme. Într-o altă ordine de idei, mulțumesc că ai stat cu mine până la sfârșit. Nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate, dar și linkuri către toată gama de dispozitive Samsung ce este disponibilă pe site-ul nostru. La revedere!